Peste 50% dintre mașinile second-hand au kilometrajul dat înapoi. Oamenii pierd mii de euro fără să-și dea seama. În acest video îți voi arăta cum se falsifică kilometrajul în câteva secunde, cum îți dai seama dacă o mașină are kilometri reali și cel mai important truc care te scapă de țepe. Și nu uita să dai un like și să te abonezi pentru mai mult conținut auto. Să începem! 1. Cum se falsifică kilometrajul? Oprește-te o secundă și gândește-te. Cum crezi că se dă kilometrajul înapoi? Ai fi tentat să crezi că e un proces complicat, dar în realitate e mai ușor decât îți imaginezi. Tot ce are nevoie un Samsar este un dispozitiv de 200 de euro care se conectează la portul OBD al mașinii și în doar câteva secunde kilometrajul dispare ca prin magie. Dar asta nu e tot, pentru că unele mașini salvează kilometri și în alte module electronice. Așa că Samsarii folosesc softuri avansate pentru a șterge orice urmă. Asta înseamnă că atunci când vezi o mașină